Bună ziua! Am să încep prin a vă informa că la data de 2.6.2017 Primăria Târgu Neamț, în colaborare cu Biblioteca Orășelească și Casa Culturii, au inițiat și depus un proiect la administrația Fondului Cultural Național. Un proiect de care cu siguranță, doamna director Richter va intra în detaliu. Și ca urmare a valorii acestui proiect, am fost declarați câștigători, să spunem așa. Deci proiectul a fost finanțat. Motiv pentru care astăzi, împreună cu doamnele care s-au ocupat direct de acest proiect, am organizat această conferință de presă. Înainte de a da cuvântul doamnei Richter, vreau să felicit pe dumneavoastră, în primul rând, și echipa care s-a ocupat de scrierea proiectului, deci doamna Richter și doamna Elena Mihaiesei, bineînțeles cu colaboratorii dumneavoastră, așa cum am spus, cu reprezentanții Casei Culturii, Primăriei și Biblioteca. Eu vă felicit și doamna ajută să dea Dumnezeu la cât mai multe proiecte de acest la acest nivel, sau eu știu, la un nivel mai înalt și la o valoare mult mai mare. Așa că vă dau cu doamna director să explicați mai în detaliu. Bună, domnule primar! O idee mai veche a stat la baza configurării acestui proiect și anume ceea ce am întâlnit în decursul anilor. Am atras atenția an la rând cititorilor bibliotecii noastre, atât a părinților, care au și-au motivat oarecum alegerea acestui proiect, să spunem, în câțiva ani, în discuțiile pe care le-am purtat cu ei, vis-a-vis de faptul că pe perioada vacanței ar trebui să fie implicați în diverse activități. Și atunci s-a născut ideea acestui proiect numit Școala Lecturii, proiect care a fost depus, după cum a spus, la Administrația Fondului Cultural Național, de către Casa Culturii, partea de la Biblioteca și, după cum știți, s-a câștigat acest proiect. În primul rând, acest proiect a fost depus într-o arie tematică, pentru că acolo au fost mai multe arii tematici, și anume în promovarea culturii scrise. Și am câștigat pentru că proiectul tocmai acest lucru promovează. S-a semnat acest contract, iar scopul lui este de a crea un club de lectură pentru tineri în vârstă de între 7 și 14 ani, în incinta Casei Culturii, noi eu încream că din Târgu Neamț. Obiectivul principal al acestui proiect este stimularea interesului pentru lectură pentru această grupă de vârstă, în mod principal. Din obiectivele specifice ale proiectului, am spincuit câteva lucruri, și anume să putem crea un cadru organizat de întâlnire a creatorilor de literatură cu cei ce consumă cultura de calitate. Pentru să stimulăm și să motivăm copiii din acordarea unor stimulente de orice tip. De orice tip și natură, premii, diplome sau titluri onorifice. De asemenea, vrem să stimulăm tinerele talente care se vor remarca într-un cadru organizat, festiv, deschis și cu posibilitatea de a intra în contact direct cu oameni de cultură și să poată dialoga cu acesta într-un mediu propice. De asemenea, unul din obiectivele acestui club este și dezvoltarea ideii de literatură și implicit de cultură prin lectură și prin acordarea unei importanțe deosebite lecturii. Au fost făcute niște activități în cadrul proiectului, stipulate de la bun început, un număr de 8 activități. Prima a fost constituirea echipei de proiect și identificarea colaboratorilor, în asigurarea acestei activități și a întregului proiect s-a organizat o echipă formată dintre membri
un manager de proiect în persoana mea, un asistent manager, Casiana Popa, de la Casa Culturii și un responsabil financiar, Elena Andronic. De asemenea, au fost identificați colaboratorii și invitații care vor participa la activități. Vreau să specific că avem deja doi colaboratori în persoana doamnelor învățătoare Maria Ionita aici de față și doamna Consuela Lipan, două doamne învățătoare care ne fac cinste și orașului nostru și care au o atracție deosebită pentru copiii lor și cu rezultate foarte bune la școala pe care o reprezintă. Activitatea constă în publicarea și promovarea proiectului în comunitate. Această activitate se desfășoară pe toată perioada de implementare a proiectului și perioada înseamnă 1.06.2017, 31.10.2017. În această perioadă vor fi realizate următoarele materiale. 3 bannere statale, un roll-up de interior, 100 de afișe A3, 500 de pliante A4, 100 de semne de carte, de asemenea 200 de tricouri personalizate, 200 de șerci la fel personalizate, două conferințe de presă, 50 de mape de conferință și un anunț de presă. Toate aceste lucruri sunt supuse procedurii de achiziții conform pentru aceste servicii, conform legislației în vigoare, de către serviciul organizat și specializat din cadrul primăriei. Toate aceste materiale de publicitate și promovare sunt care se vor realiza și care s-au realizat până acum, vor respecta cerințele prevăzute de manualul de identitate vizuală a FCM-ului. O a treia activitate este constituirea grupului de tineri. S-a desfășurat deja o campanie de promovare a acestui club. Clubul estimează să participe la el un număr minim de 200 de elevi la toate activitățile. Fiecărui elev care participă îi se va întocmi o fișă de prezență și o fișă de evaluare la finalul acestei activități. Deja noi am dat în comunitate o cerere de înscriere pentru părintele sau tutorele legal care reprezintă copilul și de asemenea un acord parental în care părintele dă acordul ca copilul său să participe la acest program, să vină să accepte fotografierea, filmarea la prezentări și activitățile care sunt dedicate acestui proiect. Deja mai sunt locuri pentru înscriere. A patra activitate reprezintă desfășurarea de activități specifice clubului. Aceste activități vor fi coordonate de colaboratorii mei și constau în primul rând în lecturare de texte literare, în identificarea personajelor din poveștile lecturate, descrierea acestor personaje, vizionarea de filme, realizarea de desene cu scenele din poveștile lecturate, crearea unui album, jocuri de rol și altele. Activitatea a cincea. Activitățile de lectură se pot desfășura atât în spațiile Casei Culturii, cât și în spațiile convenționale. Și ne-am gândit la grădini publice, la locuri de joacă, la case memoriale. În acest scop, tinerii se vor deplasa la casele împreună cu noi, la casele memoriale și am specificat Ion Creangă, Veronica Mihne, Alexandru Danu, Alexandru Blacuță și Bojdeu Cadrin Țicău Iași, care va presupune o excursie deci, la Iași. Și de asemenea se va face și o excursie și o deplasare la Biblioteca Județeană Cetei Chirineanu din Piatra Neamț, unde copiii vor participa la un teatru ludic. Pe toată perioada, cum specificam, tinerii vor purta tricourile și șercile personalizate. La deplasările mai mari, la ceea ce mă refeream la Iași și la Piatra Neamț, tinerilor prin acest proiect se va asigura o masă. Bineînțeles și transport. Activitatea a șasea se referă la desfășurarea de concursuri și la premierea câștigătorilor. Și în acest scop
și anume până la începutul școlii, 1 septembrie, 15 septembrie, vom organiza 3 concursuri cu premii, care vor consta în lectura unui text și înțelegerea lui, desene după text și realizarea unei mascote sau logo, care ulterior să fie folosită în promovarea clubului și să fie legătură de mână pentru acest club de lectură. Jurizarea va fi făcută de un juriu format din personal calificat din domeniul respectiv, deci în funcție de ceea ce vom alege la concurs. Toate aceste concursuri se vor acorda premii și anume locul 1 are 3 milioane, locul 2 2 milioane și locul 3 1 milion, adică 300, 200 și 100 de lei. În perioada 1 octombrie, 15 octombrie, vrem să organizăm un workshop, adică o întâlnire cu scriitori și anume ne-am gândit să invităm pe scriitorul Adriana lui Gheorghe, un scriitor din Târgu, din Piatra Neamț, și pe Cristina Bujor din Republica Moldova. În cazul în care doamna Cristina Bujor nu poate veni, ne-am gândit la poeta Ana Gandiana. Acești doi scriitori le vor vorbi copiilor despre importanța cărții în viața omului. Activitatea 8-a se referă la evaluarea și monitorizarea proiectului. Această activitate, de fapt, se desfășoară pe parcursul celor 5 luni și scopul ei este de a realiza monitorizarea implementării proiectului de către Unitatea de Implementare a Proiectului, adică Casa Culturii. Și aici o să avem un stil de evaluare și monitorizarea proiectului cuprinsă pe diferite, din anumite perspective, din perspectiva conformității, a pertinenței, a eficacității, coerenței și eficienței acestui proiect. La final se vor întocmi lunar rapoarte tehnico-financiare în conformitate cu contractul de finanțare. Rezultatele proiectului pe care le urmărim, participarea celor 200 de copii la activitățile clubului, o campanie de promovare și publicitate a proiectului. Sperăm să aducem bucurie și părinților și să încercăm să educăm copiii prin lectură și comunicare. Să participe publicul larg, pentru că noi avem de gând să invităm și din părinți la acest eveniment cultural și la creșterea interesului legat de aceasta. Deci vor fi, așa cum am spus, un workshop, vor fi concursul cu premii și încercăm realizarea unui logo cu copiii mai mari, deci cu clasele 5-8 și o mascotă cu copiii din clasele 1-4. Vreau să spun că atracția cea mai mare din partea părinților și a elevilor a fost deocamdată pe clasele 1-4. Deci avem și cele mari, dar la 1-4 interesul este destul de mare. Valoarea totală a proiectului nostru este din finanțarea nereambursabilă de la Administrația Fondului Cultural Național de 41.000 de lei, iar valoarea totală a proiectului este de 48.000 de lei. Sperăm că acest proiect să aducă un impact în comunitatea noastră, să copiii să își îmbogățească cunoștințele și să dezvolte interesul pentru lectură, să descopere valori culturale locale și naționale, de asemenea să fie atrași și spre celelalte produse culturale din diferite domenii artistice, spre muzică, spre arte plastice, folclor. Să reușim să încurajăm lectura ca mijloc de comunicare între părinți și tineri, să stimulăm acest interes pentru lectură și plăcerea de a citi, de asemenea să dezvoltăm imaginația și creativitatea tinerilor, să familiarizăm tinerii cu mediul cultural, cu biblioteci, cu muzee, cu case de cultură, cu case memoriale, să punem bazele, să zicem, formării tinerilor ca cititori pe tot parcursul vieții. De asemenea, să stabilim relații de prietenie și de colaborare, de asemenea, socializarea între tineri, pentru că tineri
din diverse școli. Să sperăm că lucrurile vor fi așa cum ne-am propus și la final să încheiem cu un încurajator și să putem continua acest lucru și pe parcursul celorlalți. Mulțumesc frumos! Dacă vinte, Doamne, vreți să spuneți ceva? Doamna, Doamne, a primit foarte bine ce a spus și eu că sunt da, ca să... Deci încă nu am stabilit un program concret așa, pentru că mi-am spus că după conferința de presă și până pe 30, încă mai avem cerere de înscrieri pentru tineri și pentru elevii pe care îi așteptăm. Și atunci o să trimitem la toată lumea, pentru că avem încercări de înscrieri, numele de telefon și adresele de e-mail, să convocăm o întâlnire cu toată lumea, să încercăm să facem grupe, pentru că ideea noastră este, din discuțiile cu doamnele învățătoare, este să facem grupe între 10 și 15 elevi, pe criterii de vârstă și de aptitudine pe care le-au fiecare și să procedăm la lucru. Ne-am gândit în principal să ne întâlnim de două ori pe săptămână, cu două ore pe zi. Dacă interesul este mai mare, atunci o să facem, o să schimbăm programul, pentru că este destul de maleabil și putem să ne adaptăm cerințele. Dacă nu mai sunt intervenții, nu rămâne decât să vă fericit. Vă dați doamna cât mai multe proiecte de acest gen și mai mari decât acestea. Mulțumim doamnei învățătoare, de fapt doamnei învățătoare, pentru prezență și pentru implicare. Și în ultimul rând, administratorul public, doamna Fedeleș, care a fost alături de dumneavoastră și am mai informat tot timpul de ceea ce ați organizat și organizat. Și alături de noi, tot doamna. Și de interes, o și pe Casiana aici în sală, care nu a văzut să stea alături de noi. Este în permanență alături de noi și care ne rezolvă lucruri deosebit. Și să fie un început de proiect bun, așa cum am spus, reprezentantul primăriei prin doamna Elena, siguranță se va ocupa și de alte proiecte, în special europene sau știu, cu finanțări de la alte instituții. Da, și eu încă o dată vreau să vă mulțumesc pentru faptul că și dumneavoastră și Consiliul Local pentru această cofinanțare pe care ne-ați acordat-o pentru un proiect. Și vă mulțumesc încă o dată pentru încredere pe care ați avut-o în noi. Mulțumim.